Contrabandorii s-au întors în țară azi noapte după înfrângerea de la Niepră, dar elevii lui Pustai trebuie să-și dozeze forțele pentru confruntarea din Liga 1 de duminică. Gorjenii au nevoie de cele 3 puncte pentru a se menține pe poziția fruntașă în ligă. Meciul de duminică de la 18:30 împotriva echipei de la coada clasamentului Corona Brașov pare unul ușor, dar doar pe hârtie. Corona Brașov își va juca împotriva gorjenilor ultima șansă de menținere în primul eșalon. Cristi Pustai are însă și probleme de lot. Profesorul a lăsat acasă 11 panduri pentru a-i menaja pentru acest duel. Pe o parte din aceștia, Pustai poate miza în meciul de la Brașov. Anton însă a fost suspendat pentru că a acumulat prea multe cartonașe, dar va juca duminică. De asemenea, Nicoară și Ungurușanu vor juca împotriva Coronei, însă ceilalți, Elton, Mamele și Shamsun, pot face parte din lotul oltenilor, dar cu șanse mici de a juca. Călcăiul lui Ahile pentru pandurii lui Pustai a fost întotdeauna oboseala după un astfel de meci european, episod pe care îl putem revedea după confruntarea cu Fiorentina, atunci când gorjenii au făcut un meci slab la Chiajna. Corona Brașov se chinuie în Liga 1. Trupa lui Gane are în cont doar 6 puncte în cele 15 etape.